Copii, v-am luat o bună și vă spun că e chiar foarte bună. Hai, fă! Bună! Pa, copii, să fiți cuminți! Ce ziceți, copii, să ne jucăm niște jocuri? Ok, hai să ne jucăm. Primul joc, v-ați ascunsele. Voi număra până la 10. 1, Ok, 2, haide. 3, 4. Unde să ne ascundem? 9, 10. V-am prins în plasa mea, copii. Unde pot să mă ascund? Unde sunt? Oh, nu! Trebuie să mă ascund aici. Oare unde să mă ascund? Oare unde sunteți? Uh-oh. Oare unde s-a dus? Ola! Am câștigat! Da, ai câștigat! Ai câștigat! Hai să ne jucăm alt joc! N-aș vrea să mor copiii ăștia, dar am fost creată ca să mor. Nani! Îmi place mai mult fața ta cu roșu. Ce? Ce s-a întâmplat acolo? De ce ai sânge? Mami long legs! Ce s-a întâmplat lui oamenii ăia morți? Eu știu, poate tot cu capul de țeavă. Lasă-mă, că eu ascult cum se ruginește mașinăria. Ok. Nu-mi place pe Mami long legs. Prinky, Mami long legs m-a luat de... Stați! Copii, nu vreți să ne jucăm un joc nou? Să ne jucăm un joc. Ce-a fost aia? Nu-i treaba ta, hai să ne jucăm măța prinsa. Da! Cine începe? Ei, eu! Ok. O să mă prins! Au! Ce faceți aici? Brinchiș! Ce faci? Am o idee. Hai să ne jucăm, să lansăm un joc și să ne jucăm. Vreți? Ok. Țintit. O să încerc, prinț! Unde sunt? În camera mea. Și de ce nu pot să mă mișc? Pentru că e pânza mea.